Hei, salutare la toți! Astăzi o să facem un nou vlog. O să bem... Adică facem vlogul ăsta în același care l-am făcut și pe ăla, care îl postăm acum, da? Da. O să bem fiecare o sticlă de apă. Da, vedeți că e plină cu Da, este plină. Miroșea carantină. Da, mănuși de piele că... Da. Coronavirus. Coronavirus. Ne. Și care bea primul sticla de apă, o să dea o provocare. Asta nu mi-a zis să mi, da? E bine și așa. Da, vă dați seama că nu bem pe toată, dăm pe gât așa, mai stăm la o vorbă, mai o Caterinca, că nu se poate așa. Că... Da. Da, seama, de seară urinare e gravă. Deci, haideți fă. Am mâncat și dopul. Îți dai seama că ăsta... Bine, acum să fiu sincer, o să bei mai mult ca mine pentru că... Da, grăsime. Hai. Începem la... Bă, dar sper să vadă... Sper să vadă sticlele cu apă. Adică da, iar să vede. Să vede, da, hai. 3, 2, 1 și... Eu nu pot cu eu am băut deja 3 sticle. Ce-mi soret? Sunt Ana Trezean. Ei, am dat pe telefon. Piu! Ei! Bă, stai, mă. Ce mă, dracu? Nu fi porc. Bă, nu fi porc, mă, mâncați. Bă, mai faci așa, bă, că nu-i frumos. Nu fi porc. Eu am băut până aici. Mamă, ce greu e. Eu până aici, e. Nu se vede din cauza la etichetă, mai am până aici. Mai puțin. Până aici, ba, da, până aici. Mamă, ce greu să mor eu. Ah, kill me, motherfucker! Furta mea mi explodează. Să agă și mănușa. Ia uite-le, ia. Bă, în burta mea explodează. Cu aia, biță, bă, pot. Nimeni meu și în carantină. Scuzați limbajul licențios. Censuret. Bip! Bă, te vor pe tine să mori. Băi, porc. Bea că după aia Stai cum că beau înainte. îți dau provocare. Îmi explodează burta. Cred că o să mă dau bătut. Te bat să-mi bat piciorul, te bat mai faci. Bă, stai mă cu minte. Te bat. N-am vărsat deloc din ea. Bă, tu dai pe jos, mă. Eu n-am dat pe jos. N-ai dat. Acum că m-au dat pe picioare. Agineau a fost aia. Bă, te bat, bă, să mor, nu te bat. Stai dracu, nu mai faci așa, că te bat. Te dracu, ești nenorocit. Nu mai faci, te bat să mor. Nu fi, bă, că te bat. Nu mai faci așa. Doamne, ce... Mie mi-e scârbă, nu suport să râgăi cineva lângă mine. Bă, nu mai râgăi, că te bat să-ți bat piciorul de nu te bat. Mă duc încolo să râgăi. Doamne, ce greu, challenge-ul ăsta, mâncat. Bine, dacă era o sticlă de suc, o beam. Da, așa. Eu nu, care e ce și Eu o beau, dar să fie de la natura. Da. Bă! M-a dus gârâi. Bă, uite băiatul pe jos să bat piciorul. Dacă mai avem o leacă băieți și câștigăm și dăm provocare lui Găbiță. M-a dus gârâi. Gata, am băut-o! Gata! Am băut-o, Găbiță mai avea vreo 12 guri, cam așa. Nu mai are rost să mai bei cât am bătut. Corici. Acum corici. Hai, provocare. Hai zi! Te provoc să... Stai să te arăt. Stai puțin să mă gândesc la ce provocare și după aia dăm. Bun, m-am gândit la provocare, nu supăr mănușile astea că e de carantină, așa că te provoc să dai mănușile alea jos.
Tu fuck. Ce ușor. Păi da, dar nu suportam mă și n-ai vrut să le dai când ți-am zis eu, așa că... Le-am dat, băieți. Da. Băjeți. Bă! Tu fuck. Brânză. Brânză. Brânză mucegăit. S-a întâmplat ceva cu brânșile alea? Bă, coai, what the fuck? Some shit, motherfucker. Bun, cam asta a fost video. Dacă vă place, dați un like. Dacă v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, așa, dați un like. Dacă nu v-a plăcut, găbiți să o țâță, așa. Ia găbiți să bagă. Astăzi o să mai post... Bine, azi cred că am postat 3 videoclipuri, să postăm 3 videoclipuri. Bine, acum le postăm, o să vedeți la... Nu știu ce oră, că am postat așa până mea. 15% baterie mai. Ok, bun. 15%. O să postez video ăsta și pe alea care le-am făcut pe câmp atunci. Și mai postez unul când o să facem acum. Le filmăm cu cărăciorul iar. Ne filmăm cu cărăciorul și după aia o să filmăm când facem niște prăști. Nu o să filmăm când le facem, o să filmăm după ce le facem, că durează ceva până le facem prăjeală. V-am pupat. Vă pupăm la pălărie. Vă pupăm jos. Să vă dea Dumnezeu sănătate.